Bună, sunt Camelia și am pornit să aflu povestea profesioniștilor DB Work. Urmărește-ne în episoadele ce urmează și alătură-te echipei! Am ajuns la sala sporturilor, punctul de plecare unde noi angajați DB Work urmează să plece în Olanda. Nu mai e mult și trebuie să ne îmbarcăm! Am reușit să mă odihnesc și eu câteva ore. M-a ajutat liniștea din autocar și, bineînțeles, scaunul confortabil, plus pernuța mea norocoasă. Mai avem puțin și ieșim din România. Urmează să luăm masa, mi-e foame de mor. Am plecat! Îl avem alături de noi pe Dinu, un om de bază și unul din șoferii de astăzi. Dinu, de cât timp lucrezi la DB Work? Lucrez din anul 2015, de când s-a înființat firma DB Work. Care e relația pe care o ai tu cu pasagerii? Cum vă înțelegeți? În general avem o relație bună. Nu putem mulțumi pe toată lumea, dar ne străduim să fie bine pentru toată lumea, în general. După ce ieșim din România, ce țări urmează să mai parcurgem? Păi o să intrăm imediat în Ungaria, apoi mergem prin Slovacia, la Bratislava, trecem în Cehia, urmăm Praga, apoi intrăm în Germania și, desigur, din Germania în Olanda. Ura! Când estimezi tu că ajungem? Ca estimare ar fi mâine la ora 12. Am înțeles. Nu mai avem mult, așa că să nu mai pierdem timpul și să plecăm! Am ajuns și la destinație, a fost o călătorie plăcută, ne-am bucurat de ore multe de somn și filme bune. Acum urmează să luăm bagajele și să mergem spre locul unde ne vom caza.